Jacques și vrejul de fasole. A fost odată un băiețel pe care îl chema Jacques și care locuia împreună cu mama lui într-o colibă, la țară. Cei doi erau tare săraci și abia dacă se ajungeau cu mâncarea de pe o zi pe alta. Așa că într-o zi, mama îl trimise pe Jacques la târg, ca să vândă singurul lor avut, vaca. Pe drum, Jacques se întâlni cu un negustor tare ciudat, care îi oferi câteva boabe de fasole, chipurile fermecate, în schimbul vacii. Încredințat că boabele acelea le vor aduce noroc și vor scăpa de sărăcie, băiatul făcu târgul numai decât. Ajuns acasă însă, mama sa mai să leșine de necaz. Fasole fermecată! Strigă ea. Jacques, omul acela și-a bătut joc de tine. Iar tu, netotule, i-ai dat vaca de pomană. Foarte supărată, femeia aruncă boabele colorate pe fereastră și, drept pedeapsă pentru pocinogul făcut, îl trimise pe Jacques la culcare fără să-i dea nimic de mâncare. Nu mică i-a fost mirarea lui Jacques când se trezi a doua zi și văzu un uriaș vrej de fasole, al cărui vârf trecea dincolo de nori, apărut taman pe locul în care mama sa zvârlise mânioasă boabele. Băiatul prinse de îndată să se cațăre pe vrej. Sus, tot mai sus. Când ajunse la capătul vrejului, Jacques se pomeni în fața unui castel cum nu mai văzuse vreodată. Înăuntru găsi o sală uriașă în care, peste tot, zăceau grămezi de monede de aur. Și tot acolo se găsea și o masă cât toate zilele, încărcată cu o mulțime de talere pline cu bunătăți. Lihnit de foame, băiatul se cocoță pe masă și se puse pe înfulecat. Deodată, lui Jacques îi ajunse la urechi un zgomot ciudat și, uitându-se în jur, dădu cu ochii de un uriaș care ațipise într-un jilț și sfărăia. Speriat, Jacques se dădu jos de pe masă și alergă către ușă. Înăță în fugă o mână de monede de aur, după care coborâ cât putu de iute pe vrejul de fasole. În dimineața următoare, Jacques urcă din nou până la castelul știut. De data asta, înainte de a pleca, își făcă gâsca fermecată a uriașului, cea care făcea ouă de aur. Numai că uriașul îl simți și dădu să pună mâna pe el. Băiatul scăpă ca prin minune și, coborând sprinten pe vrejul de fasole, cu uriașul pe urmele lui, țipa cât îl ținea gura. Mamă! Adu repede toporul! Odată ajuns pe pământ, Jacques puse mâna pe topor și tăie vrejul. Uriașul se prăbuște la mare înălțime și muri. Iar Jacques și mama lui, având monedele de aur, dar mai ales gâsca fermecată, avură parte de un trai fericit și îmbelșugat până la adânci bătrâneți. Sfârșit. Dacă ți-a plăcut povestea, nu uita să te abonezi. De asemenea, atingeți clopoțelul pentru a fi la curent cu noile povești care vor apărea în fiecare zi. Mulțumesc foarte mult!